Bună seara, doamnelor și domnilor! Invitatul nostru de astăzi este fostul vicepreședinte al Partidului Democrat, ex-membru al PD-ului, domnul Adrian Candu. Domnule președinte, bună seara și vă mulțumim tare frumos că ați venit la noi la emisiune. Bună seara și bine v-am regăsit pe dumneavoastră și pe telespectatorii dumneavoastră. Domnule președinte, spuneți-ne, vă rog frumos, ce veți face dumneavoastră la data de 1 mai? Or, la data din 1 mai se vor deschide ușile la Arena Chișinău. Proiectul dumneavoastră de suflet, dar eu vă previn sau vă anunț de pe acum că Igor Dodon deja și-a anunțat prezența, ceea ce înseamnă că probabil va fi și premierul Ion Chicu, șefa Parlamentului Zinaida Greceanu, probabil și primarul Ceban Ion, deci toți socialiștii din Moldova. Dumneavoastră veți merge la inaugurarea Arenei Chișinău sau nu? Sigur că da. Voi merge la inaugurarea Arenei. O consider un proiect de suflet în care efectiv a fost muncit mult pentru ca să fie realizat. Bine, nu mă refer la construcția nemijlocită, dar la idee și de la idee până la prima piatră. Și ulterior, de fapt, la fel, s-au mai lucrat la legislații, s-au mai lucrat la altele. Mi îmi pare foarte rău că e reținere mare, deoarece cu regret din iunie anul trecut până în noiembrie, până la căderea guvernului Maia Sandu, nu s-a făcut absolut nimic decât numai acuzații și discuții politice și dezbateri politice pe un subiect până la urmă social și economic. Și foarte bine că vor merge reprezentanții acestor instituții și demnitarii de stat, deoarece este un proiect național de o astfel de anvergură. Vedeți, domnul Gonța, noi de în perioada de independență nu am construit ceva, mai mult am distrus. Dar asta e cu adevărat o construcție, este un proiect public, este un proiect al statului care o să arate foarte bine, unde cetățeanul se va... Și cetățeanul, când zic cetățeanul, mă refer de la micul copil până la cel în vârstă, care cu siguranță își va găsi o anumită activitate și o să se simte bine. O să mergeți cu familia? Sper foarte mult, da, fiindcă copiii tot ar vrea să vadă așa ceva. Deși eu personal am mai fost la arenii de genul ăsta în lume, în Europa am o special, dacă nu greșesc, 2 sau 3, dar aici, acasă, în Chișinău, astfel de obiect merită să meargă toți cetățenii să vadă și să participe la tot ceea ce o spate, de la concerte, la expoziții, la acea piscină, sală de sport, tenis, toate facilitățile care o să fie. Veți evita pe Igor Dodon, Ion Chicu, Zinaida Greceanu? Nu, de ce? Nu, cu siguranță nu, deoarece noi toți suntem oameni, chiar dacă uneori poate pe anumite dimensiuni suntem adversari politici și chiar dacă avem viziuni diferite. Domnul Chicu, când a fost la Arena, noi am avut o corespondență după asta, a spus că e impresionat și chiar se gândea la mine când a fost la Arena, în sens că la mine în sens de Arena, bineînțeles. Cu domnul președinte, la fel, Dodon, ne-am scris când dumnealui a fost la Arenă și a spus că e foarte impresionat. Bine, costul e o chestiune care ridică anumite îngrijorări din punct de vedere a bugetului, dar i-am spus că sunt soluții ca să nu fie o povară pe buget, doar să vadă cum se administrează corect. Nu am nicio... Să zic, în cazul de față nu trebuie să existe competiție. Ei sunt demnitarii statului care vor fi la acel moment în funcțiile și fotoarele pe care le au. Bine e să meargă, fiindcă o astfel de proiect nu se face în fiecare zi și nu în fiecare an avem deschidere. Dar și eu cu siguranță voi fi. Vorba aia, haideți să trecem la examinarea ordinii de zi. Așadar, dumneavoastră, alături de domnul Sergiu Sârbu, domnul Vladimir Cebotari, doamna Eleonora Graur, domnul Corneliu Padnevici și domnul Grigore Repesciuc, ați părăsit fracțiunea parlamentară a Partidului Democrat, dar și partidul. În două cuvinte, de ce? Pentru telespectatorii care probabil au aflat chiar acum în emisie directă, ori nu toți trăiesc cu știri așa cum o fac jurnaliștii și politicieni. Principala sau principalele cauze de ce am părăsit fracțiunea Partidului Democrat și, bineînțeles, respectiv și echipa Partidului Democrat, este că în ultimele 3 luni de zile noi am fost într-o confruntare, dacă îmi spun confruntare, nu vă închipuiți că noi stăm și ne batem sau ne apucăm de guler.
viziuni diferite la nivel de organizare a echipei, ca și lucru, eficiență, determinare, și viziuni cu privire la viitorul, viitoarea inclusiv colaborare cu Partidul Socialiștilor și viitoarea inclusiv tot ceea ce înseamnă majoritate, guvernare și restul. S-a pornit tot de la aceea că în luna, la sfârșitul lunii noiembrie, început de decembrie, am avut discuții cu colegii că lucrurile nu stau bine în fracțiune, lucrurile nu stau bine în partid, noi suntem foarte pasivi, noi o să dispărem, efectiv, dacă continuăm așa, deoarece nu mai avem inițiative. De la acea moțiune de cenzură pe care noi am inițiat-o și căderea guvernului Maia Sandu, după n-a mai urmat absolut nimic. Și numirea guvernului Chicu și atât. Nu tu poziție, nu tu poziționare. Oamenii așa și n-au înțeles. Suntem la guvernare sau suntem în opoziție? Mulți ne consideră că suntem la guvernare, deși noi, normal, dacă îi să o luăm ca atare, nu avem niciun portofoliu și nu avem nicio responsabilitate. În același timp, foarte mulți colegi de ai noștri, inclusiv din echipa Partidului Democrat, se află în anumite funcții în guvern. Ceea ce vrei sau nu vrei te asociază cu guvernarea. De aia eu credeam și cred în continuare că ar fi fost bine dacă Partidul Democrat și echipa Partidului Democrat era mai determinată și mai incisivă în anumite chestiuni. Unde e de criticat, de criticat, unde e de lăudat, de lăudat. Dar în situația, în poziția în care noi eram, echipa Partidului Democrat dispare dacă o să continue așa. Și eu le dădeam un exemplu colegilor din echipă, le dădeam exemplu Partidul Popular European care a fost cu noi în coaliție. Partidul Popular European cu noi în coaliție. Al domnului Leancă. Al domnului Leancă, da. În mare parte a dispărut, sau una din cauzele de ce a dispărut de pe eșichierul, din viața politică, e și din cauza că noi am dominat agenda politică în acea perioadă în coaliție, le-am minimizat rolul și i-am pus cumva într-un pasiv mod, cum se spune în limba engleză, pe mod de tăcere și inactivitate. Se rezolva, dacă, și vă dau un exemplu, dacă la începutul coaliției noastre de guvernare, la ianuarie sau februarie 2016, în fiecare săptămână, în anul 2016, ne vedeam o dată pe săptămână în așa numitul Consiliu a Coaliției și discutam subiectele și le dezbăteam, în 2017 ne vedeam cu ei poate o dată pe lună, în 2018 nu ne-am văzut niciodată. Se rezolva problemele altfel, individual. Se discuta cu unul, se discuta cu Ștefan Creangă, hai să facem așa, se discuta cu George Mocanu, hai să facem așa. Eu mai discutam cu domnul Ghileschi, care era alături de mine ca vicepreședinte, hai să facem așa. Și ei au dispărut, da, atorită. Și lucrurile au început să miște cam în aceeași direcție. Când colegii, prin această pasivitate și prin altă abordări, au început la fel să comporte cum se comporta PPE-ul sau noi, adică să ne comportăm ca PPE-ul sau socialiștii să comporte cum ne comportam noi ca PD cu PPE-ul, atunci am spus că echipa asta, dacă continuă tot așa, până la sfârșitul anului dispare. Adică Volens, Nolens, precum voi ați distrus Partidul Popular European, așa riscă să fie distrus Partidul Democrat de către Igor Dodon. Dar asta nu a fost o intenție de distrugere, nu mă înțelegeți. Nu, eu am spus Volens, Nolens, de asta zic. Nu, noi n-am avut niciodată intenția să distrugem. Așa a fost să fie că în acea coaliție, prin rolul dominant și prin activitatea pe care am avut-o noi și prin abordările pe care noi le aveam și inițiativele permanente cu care venea echipa Partidului Democrat și prin neinițiativele și pasivitatea pe care o aveau colegii din PPE, PPE-ul a început să piardă din electorat și din credibilitate și din acea notorietate și a dispărut la alegerile parlamentare. Adică așa se comportă acum în ultima vreme Partidul Socialiștilor în raport cu PD-ul? Cam așa se întâmplă. Dumneavoastră ați văzut o inițiativă legislativă mai recentă a Partidului Democrat, în care Partidul Democrat să lupte pentru acea inițiativă legislativă. Cumva stăm pe agenda altora, nu pe agenda noastră. Un mic detaliu. Deci, ați fost la Tighina 42... V-ați strâns lucrurile din birouri, da? Probabil aveați birou dumneavoastră acolo? Nu. Niciodată n-am avut birou în... La Tighina 42. La Tighina 42. A, pur și simplu, după ce ați anunțat, n-ați mai intrat acolo. Sau din Muncișor n-ați mai fost pe acolo. Nu. Da, la Tighina 42 am fost foarte des. Mai ales într-o perioadă în care am avut mai multe discuții și dezbateri cu domnul Filip și domnul Deacov și alții, care acum ei spun că n-am discutat, chiar recent, ieri sau când a fost conferința de presă a domnului Filip, spunând că, dar de ce n-au venit colegii să spună? Săptămânal ne vedeam și, dacă nu săptămânal, chiar o dată la 2-3 zile ne vedeam și discutam foarte mult. Și pe Tighina 42, și la un parlament, și la o masă, la un prânz, la o cină, la un mic dejun.
Doar că eu nu am avut birou acolo, fiindcă după ce s-a mutat partidul de pe Armenească pe Tighina, eu, noi n-am mai avut funcție de vicepreședinți, noi, dacă vă aduceți aminte, atunci ne-am dat demisiile și fiecare stătea în care, stătea la Parlament mai mult. Eu mai am păstrat o perioadă de timp biroul pe Armenească, al meu, biroul meu pe care eu îl achit ca și chirie, fiindcă mi-e foarte comod deoarece e foarte aproape de locul unde stau. Și, dar am avut o discuție cu domnul Filip, chiar după sărbătorile de iarnă, că în cazul în care noi reușim să găsim limbă comună în activitate, eu o să mă mut pe Armenească și o să fiu mai aproape de dumnealui, de secretarul general, de vicepreședinții care eventual vor fi. Și acum vă mutați oficial înapoi la Armenească? Nu, acum suntem în căutarea unui sediu. De ce nu pe Armenească? Nu, fiindcă nu ne permitem. Noi suntem acum 6 deputați. Hai, sunteți 6, da? Astăzi suntem 6, aveți perfectă dreptate, mâine s-ar putea să fim 7, după aia 8 și tot așa mai departe. Dar asta presupune o altă activitate, noi nu-i permitem prea încărcat, prea pompos, prea mult e Armenească. Noi nu ne trebuie un sediu micuț, cu un birou două, cu mică sală de ședință, cu un loc pe unde se vină presa, dar în general o să încercăm să ne concentrăm și acest mic sediu pe care noi îl căutăm acum, vrem să mai mult să-l avem pentru a ne organiza ca echipă inclusiv pe țară, tot ce înseamnă și teritorie. Fiindcă în Parlament noi avem anumite mici birouri în care noi suntem bine mersi și nu avem nevoie de altceva. Și încă o întrebare, Fleac, carnetul de partid, ce faceți cu el? L-ați aruncat? Dați foc? Nu l-am aruncat. Bine că mi-ați adus aminte de el. Nu, eu nu arunc de obicei. Nu am obișnuința să arunc chestiuni. Eu așa sunt mai tradiționalist, mai conservator. Nu știu cum pasă așa de lucru. Și memoria, amintiri. Eu totuși 10 ani de zile am dat acestei echipe și acestui partid. Am crescut cu el și el a crescut cu mine. Până la un moment dat. De aia, cu siguranță, nu voi arunca carnetul de partid, îl voi păstra ca amintire, la fel cum a păstrat și altele. Dumneavoastră, vedeți acum în blocul, este un bloc la Chișinău, poate probabil o știți bine, el se numește Blocul Unirea, format din vreo 5 formațiuni politice, 6, majoritatea dintre ele s-au pornit la PL, dacă să ne uităm atent. Da, Dorin Chirtoacă, Valeriu Munteanu, că parmi se dea. Da, doamna Potâng, toți vin de la PL. Mm-hmm. Nu credeți că în curând s-ar putea, dacă nu știu, dacă își cer iertare, poate, domnul Filip, dacă ar avea, de ce? Dar eu nu cred că noi trebuie să ne cerim iertare. Chiar astăzi am stat, noi stăm alături. Da, astăzi încă am stat alături până ne lămurim cu așezatul mai pe grupuri. Da, solicitat asta Parlamentului sau secretarul Parlamentului? Da, nu, asta nu se... Bine, asta se rezolvă, bineînțeles, cu secretarul Parlamentului, dar trebuie mai întâi noi să ne înțelegem între noi și nu trebuie să implicăm pe altcineva. Noi ne vom grupa cumva acolo așezați, dar astăzi am șezut împreună cu domnul Filip și cu domnul Deacov, de altfel foarte aproape. Am glumit, ne-am spus 2-3 chestiuni de dimineață, toți suntem și cu simțul umorului și înțelegem foarte bine relațiile umane. După aia chiar unele chestiuni de lucru și de agenda am discutat cu domnul Filip. Deci eu nu sunt un om al conflictelor și a supărărilor. Eu dacă mă supăr, mă țin de parmise 2-3 ore maxim. Înapoi acasă ați putea reveni? Sau asta deja e exclus? Nu, asta e deja exclus, deoarece odată pornit cu responsabilitate să faci ceva, trebuie să duci până la capăt. Domnul președinte, eu v-am văzut aseară. Dar asta nu înseamnă că noi ne putem așeza să discutăm ceva și să facem ceva în comun pe viitor, la fel ca și cu alți colegi din Parlament. V-am văzut aseară sau ieri ziua la o emisiune la Publica. Spuneați, deci, că, cu o seară înainte de a face anunțul ăsta, l-ați sunat pe Vladimir Plahotniuc. Și i-ați spus că, iată, vrem să facem asta, el a zis... L-am anunțat. Succes vouă și așa mai departe. Adică, dumneavoastră, vorbiți serios că dacă nu l-ați fi sunat pe Vladimir Plahotniuc, acesta ar fi aflat a doua zi despre asta din presa de la Chișinău? Eu m-am gândit că dacă cumva el ar afla asta din presă, m-am simțit cumva incomod, așa, nu știu cum, din punct de vedere uman și a relațiilor umane și a educației și a moralei, m-aș fi simțit incomod. De că acord. Nu l-am sunat să-i spun că plec. Atât tot. Adică el chiar n-are nicio atribuție la toată mișcarea asta? El chiar nu știa nimic? Nu. Nu. Eu l-am sunat, i-am spus că plec, fiindcă dumnealui este cel în primul rând care a investit mult efort și timp
acestei echipe și vedeți unde a ajuns. La plecare a lăsat un partid cu 30 de mandate în Parlament. Asta e, dita mai, bijuterie. Da, dar ai fugit din țară. Bine, asta e relativ, fugit din țară. Eu sunt sigur că la momentul potrivit dumnealui o să explice anumite chestii, dar e treaba lui. Asta chiar e treaba lui. Și eu chiar m-am simțit, în primul rând, că și dumnealui a avut o influență și o contribuție la venirea mea în acea perioadă, în 2009, prima încercare, și după aia în 2010. Bine, eu știam foarte bine încă câteva persoane din echipa Partidului Democrat de pe atunci, Igor Corman, pe care îl cunoscusem în calitate de ambasador în Germania, Valeriu Lazar, îl știam foarte bine, fiindcă ca ministru economiei nu ne-am intersectat de foarte multe ori, el ministru economiei, eu consultant în domeniul afacerilor. De aia o parte din echipă eu știam, dar punctul, capacul cumva sau decizia definitivă a venit după o discuție cu domnul Plahotniuc în acea perioadă, în toamna anului 2010. Așa. Deci dumnealui a avut atunci o contribuție foarte mare la venirea mea în această echipă. Și odată ce pleci din această echipă, după ce te-ai dedicat 10 ani de zile în această echipă unde el era liderul echipei, eu am simțit obligația morală să-l sun și să-i spun. De el nu v-a întrebat de ce doar 6, de ce așa de puțin sunteți? Da, nu am vorbit. El m-a întrebat, sunteți mai mulți? Am spus, da, ok, succese, realizări frumoase, tot ce faceți să aveți grijă de oameni, de echipă și de ceea ce ați promis oamenilor în campanie electorală și pentru țară, aveți grijă într-un fel de țară sau interesele țării. Atât, punct. Dar dacă dumneavoastră aveți numărul lui de telefon și asta o spuneți la TV, că îl sunați, organele de anchetă de la Chișinău, care îl caută, da, de Vladimir Plahotniuc, nu vă cheamă la audieri să vă întrebe care e numărul? Cum să-l găsim și noi? Da, probabil nu numai eu am numărul lui, sau, bine, poate să mă întrebe. De ce să nu mă întrebe? Să mă întrebe. Dar el e numărul ăla vechi, care îl avea el și care îl știe toată lumea? Moldovenesc? Da. Nu. Mm-hmm. Dar apropo, până la urmă, până la ora asta, americanii l-au alungat pe Plahotniuc de pe teritoriul Statelor Unite? Nu, el e pe teritoriul Statelor Unite Americii și, de cât înțeleg, dar vreau aici să fiu foarte clar și că s-au mai fost speculații după aia, după ce am spus-o prima dată, eu nu sunt specialist în domeniul dreptului și anume în aceste subiecte în sistemul american. Dar din câte am înțeles de la unii avocați din Statele Unite Americii, care se ocupă de mijlocii de anumite cazuri legate și de domnul Plahotniuc, în sens de tot ce ține acolo, de probabil dosare de imigrare sau de ce este, nu știu foarte mult în detaliu, dar eu din câte am înțeles, acea declarație făcută de domnul Pompeo e o declarație mai mult politică, uh-huh, care nu are efect asupra regimului de ședere a dumnealui și a familiei în Statele Unite Americii. Dar nu e acolo, asta ați spus, da? El nu e acolo, nu e pe teritoriul Americii. Eu, din câte știu, și eu, sau când am vorbit eu, el era pe teritoriul Statelor Unite Americii. Și care mai, până la urmă, a fost sensul acestei declarații lui Pompeo, pe care noi am dat-o ca primă știri în buletin? Eu n-am discutat nici cu, de exemplu, n-am discutat subiectul ăsta cu ambasadorul Statelor Unite Americii aici, la Chișinău, ca să înțeleg mai bine care e efectul și cum în general se realizează așa ceva. Am înțeles că această declarație cumva a venit ca urmare a unor solicitări din partea Guvernului Republicii Moldova atunci când Maia Sandu era prim-ministru. Deci degeaba încearcă unii acum să-și adjudice acel merit al declarației. Înțeleg că dumneiei e cea care, într-un fel, ar merita această răsplată pentru eforturile ei. Dar doar atât. Ca o declarație politică, înțeleg că această declarație ar fi avut efect dacă dumnealui acum ar fi aplicat, adică ar fi solicitat viză, dar dumnealui nu are nevoie de viză de moment ce are alte aranjamente, probabil pentru Statele Unite Americii sau alte state. Și atunci... Da, azil a solicitat azil politic în Statele Unite? Nu cunosc multe chestii în detaliu și dacă, mai ales la chestiuni de astea de juridice, mai bine să nu intrăm în speculații. Eu știu că el poate ataca instanța ierarhic superioară, sau cum se cheamă la ei acolo, și dacă pierde acolo, va trebui să plece de pe teritoriul Americii, nu? Eu cred că sistemul juridic și de justiție în Statele Americii e pe de o parte complicat, pe de altă parte probe, justiția e justiție, procedurile sunt proceduri, sistemul e sistem, funcționează bine, mersi, de 200 de ani și încă multe mai avem până acolo.
Adică în baza solicitării premierului Maia Sandu sau premierului Chicu sau președintelui Dodon, americanii nu-l vor arunca de acolo așa. Știți, și în Statele Americii, de fapt cum ar trebui să ieși și în Republica Moldova, dar în țările occidentale funcționează regula și prezumția nevinovăției până la proba contrarie. Iar proba contrarie înseamnă o condamnare din partea unei instanțe de judecată. Eu nu cunosc să fie existat vreo instanță de judecată sau vreun proces pe rol în instanță de judecată în Statele Americii pe vreo capăt de acuzare împotriva domnului Plahotniuc. Nu cunosc acest lucru. Până se va întâmpla asta, dacă se va întâmpla asta vreodată, eu propun să luăm câteva clipe de publicitate, după care o să revenim. Publicitate, doamnelor și domnilor. Noi am revenit, doamnelor și domnilor. Domnul președinte, vorbeam înainte de publicitate despre Vladimir Plahotniuc și am înțeles că în zadar am să mai insist pe subiectul ăsta, că nu o să-mi spuneți nimic, da? Dar el de ce sistem să revină în țară? De ce nu revine în țară dacă este nevinovat? Eu nu discut subiectele astea. Noi cumva am avut o discuție în vară, deoarece eu multe semne de întrebare aveam în vară și acum am. La unele am găsit anumite, la unele mi s-au dat unele răspunsuri, la altele n-am înțeles și de aia n-am mai insistat. Eu am înțeles contextul și motivele atunci și eu chiar le știam unele motive de securitate de ce a fost făcută o anumită mișcare. Fiindcă totuși într-o anumită perioadă am avut acces la foarte multe informații și chiar secrete. Și știam de anumite pericole care existau pentru securitatea dumnealui și a familiei. Și consider că în anumită perioadă a fost o bună decizie pentru anumite acțiuni. Dar după însă au intervenit alte chestiuni care eu nu le-am înțeles și poate nici n-am căutat cu insistență răspunsuri și am spus să treacă timpul și cu timpul, cu siguranță, timpul le va pune pe toate la locul lor. Și dacă căutați acum să facem titluri de știri din anumite subiecte legate care mai puțin acum pe mine am tangență, o să ne fie greu. Există un fel de... Chiar mă întrebau și jurnaliștii astăzi, dar chiar domnul Candu nu l-ați întrebat unde este și ce face și mai departe. Zic, nu, sunt chestiuni și de bună educație. Nu, dumneavoastră sunați și întrebați, dar tu unde ești, cum ești, dar ce faci? Sunt chestiuni generale care poți, dar sunt lucruri complicate într-o anumită situație complexă în care nu vrei să întrebi niște chestiuni. Nu vrei să întrebați aceste chestiuni de teama interceptărilor? Nu, de teama că poate... poate nu mi se pot da răspunsuri și atunci de ce, știind eu că nu o să primesc un răspuns, de ce neapărat să întreb? De poate sau... el așteaptă întrebarea asta. Dacă dumneavoastră vrea să-mi spună, oricum să-mi spună, fără să-l întreb. Bun, deci în America, în concluzie. America e mare, continentul Americii de Nord, într-un fel, America de Sud. Dacă erau, apropo, idechi, în America de Sud deja. Da? S-a aberați asta? Nu știu, sincer nu știu, mi se pare absurd. Ok. Dar ce se fac în America de Sud? Nu, pentru că Statele Unite e în conflict cu multe țări din America de Sud, nu se pagă bine și nu-l vor extrada. Dar nu-l caută Statele Americii. Ați văzut undeva că îl caută ceva în Statele Americii, îl caută pe Plahotniuc? Ați văzut ceva undeva scris lucrul ăsta? Păi atunci, de ce să caute o țară care e în conflict cu America? Deci de ce să-l caute în alte țări dacă e în America, în Statele Unite? Să-și bată capul cei care caută sau cei care nu caută. Dar Interpolul de ce taci? Că nu aștept totul să roagă. Întrebați-l pe cei de la Interpol. Probabil au și ei procedurile lor. Ba mai mult ca atât, probabil consideră că există elemente politice, elemente de sensibilitate politică și atunci ei nu dau curs... Asta dintre așa presupunință. Presupun, da. Astea sunt presupuneri. Bun. Deci astăzi ați creat în Parlament grupul parlamentar pro-Moldova. De ce pro-Moldova? Asta mi-a amintit apropo de evenimentele ale PD-ului când alegem calea a patra și mergem doar pentru Moldova. De ce pro-Moldova ați ales această denumire? Deoarece este ceva la care am lucrat și noi și eu și echipa, inclusiv o parte din echipă care astăzi face parte din acest nou grup parlamentar, de exemplu domnul Cevotar, domnul Sergiu Sârbu, au avut o anumită contribuție și eu inclusiv, anumită contribuție la tot ceea ce înseamnă conceptul pro-Moldova. Și de ce pro-Moldova? Deoarece se pune în capul mesei interesele țării și a cetățeanului Republicii Moldova. Și de aici
pornește ideea de pro-Moldova, să faci absolut tot ceea ce e convenabil în primul rând Republicii Moldova și cetățeanului. Și să se regăsească aici și cel care vorbește limba rusă și cel care este de altă etnie decât moldoveni sau români. Uh-huh. Și multe alte elemente existau în concept. A patra cale e prea complicată pentru cetățeni și pentru chiar și analiștii politici. Nici nu vrem să discutăm despre asta, fiindcă nici atunci nu am acceptat-o ca o interpretare a tot ceea ce înseamnă conceptul de pro-Moldova. Este o chestiune, este, dacă vreți, un trend nou care apare în foarte multe state. Și în România există un grup parlamentar și o formațiune politică pro-România. Și în alte state există de astfel de concept. Ele toate se bazează pe o anumită doctrină de centru-dreaptă, o doctrină social-liberală. Deci e un concept care există și la care vrem și noi să aderăm, dacă e vorba de o chestiune mai pro-europeană, mai europeană, pan-europeană, dar sunt elemente care nouă chiar ne plac și vrem să ne ținem de ele ca și platformă, ca și idee, ca și concept, ca trend, ca... Chiar am observat niște păreri, gen, iată, se mișcă grupul ăsta nou parlamentar spre electoratul lui Dodon, moldovenism, moldovenești... Bine, moldovenism. Vedeți în mine moldovenism? Mai puțin. Păi, atunci... Dar apropo de Igor Dodon, ultima picătură pentru voi șase a fost întrevederea deputaților PD cu Igor Dodon și premierul Chicu acum luni? Nu, una din, nu ultima picătură, cu siguranță. Dacă o echipă a unui partid nu are ce ascunde și se bate cu pumnul în piept un lider că avem transparență, deschidere, de ce a fost organizată în mod secret această întrevedere? Și dacă cineva ar spune, dar n-a fost secret. Ok, dacă n-a fost secret, de ce n-a fost anunțată? De ce presa trebuia să umble prin Parlament căutând, auzind că cineva undeva se vede după ușile închise? Înseamnă că totuși ceva n-a fost curat. Ba mai mult ca atât. Foarte mulți colegi, întrebați din orice alte partide din Parlament la ora actuală, știu, cunosc că deja există negocieri avansate în privința unei coaliții între Partidul Socialiștilor și Partidul Democrat și că există 4 ministere deja care se discută și că există deja 4 miniștri despre care se discută. Ce e asta? E transparență? E sinceritate față de cetățeanul care a votat Partidul Democrat? Sunt peste 300.000 de oameni care au votat în această țară pentru acest partid în februarie 2019, anul trecut, și ulterior și la alegerile locale. Există mulți simpatizanți, există mulți membri a Partidului Democrat care poate au o altă viziune, dar dacă ar ieși conducerea astăzi și ar explica ce vrea să facă cu argumente, poate oamenii ăștia ar înțelege. Din luna, sfârșitul lunii noiembrie, începutul lunii decembrie, am fost cu diferite componențe, dar am călătorit mult prin țară pentru a discuta cu echipele noastre, în mod special din teritoriu. Foarte mulți simpatizanți și membrii a Partidului Democrat sunt nemulțumiți de situația din partid. Dar care ministru? Spune-te rog. Unu, legat de inactivitate, ineficiență, pasivitate, amorțeala în care a intrat echipa Partidului Democrat, dispărând din tot ceea ce înseamnă și spațiu public, emisiuni, inițiative, bătălie, politică, nu-i Partidul Democrat. Partidul Democrat s-a activizat, știți de când? De ieri, de alaltă ieri. De când s-a găsit altcineva să scuture tare, a încercat să scuture în interior, nu prea aducând în public subiectele care se discutau și se dezbăteau în interior, iar când a ieșit grupul Candu deja cu o voce mai puternică și a început să scuture, de ieri a început să fie mult mai activ și echipa Partidului Democrat. Foarte bine. Mă bucur că măcar asta o să ajute Partidul Democrat să revină la tot ceea ce înseamnă energia și activitatea pe care a avut-o. Dacă știi foarte bine și majoritatea fracțiunii parlamentare susține ideea că prostia, scuzați expresia care a spus-o și declarația stupidă care a făcut-o ministru de externe în privința războiului de ministru și intervenția Federației Ruse și noi credem că într-adevăr n-a avut dreptate să spună așa ceva și dacă să fim corecți, ministrul de externe trebuie să se ocupe de politică externă, dar nu să interpreteze istoria. Dar stai și te șoșotești și spui că nu știți, de fapt și Nicu Popescu a spus cândva așa ceva, haide să nu interpretăm, probabil a fost rupt din context, probabil n-a avut rea intenție, să-i caut scuze.
Noi, echipa Partidului Democrat, care întotdeauna am spus lucrurilor pe nume și am ieșit foarte determinați. Și mai ales să auzim și chiar ieri în presă decizia fracțiunii Partidului Democrat să nu susțină moțiunea de cenzură sau moțiunea simplă împotriva ministrului de externe, că a venit la fracțiune, a explicat, a spus că își cere scuze și mai departe. Oameni politici de așa învergură la nivel de miniștri trebuie să-și asume responsabilitatea unui declarații și să-și dea demisia, așa cum am spus, demisia de onoare, înainte de a ajunge în plenul Parlamentului. Și toate ezitările astea și toate a evita nu cumva să supre pe cineva, nu cumva să spui ceva, mai ales probabil luând în considerare progresul în care s-a ajuns în negocierea portofoliilor ministerilor, de care vreți probabil să mă întrebați ceea ce am auzit eu. Care sunt cele patru ministeri pe care le ia PD-ul? Eu nu particip și nu am participat în negocieri. Dumneavoastră deci nu vă informați pe Unimedia și deci, N4. Ce știți dumneavoastră? Deci ce știu eu este Ministerul Educației și după denumire completă, unde echipurile ar fi ministrul Babuc, doamna Monica Babuc. În locul dumneiei ca vicepreședinte a Parlamentului o să fie numită, sau cel puțin așa era intenția la un moment dat, doamna Ruxandra Glavan. Ministrul Agriculturii și Dezvoltării Regionale, Vasile Bâtcă. Ministrul de Externe se mai discută. Și ministrul de Interne, probabil cineva care este mai apropiat de echipa Partidului Democrat, dar nu e direct din cadrul Partidului Democrat. De cum îl cheamă? Acum ar fi o speculație. Eu am să mă refer la colegii din echipa Partidului Democrat direct, fără să... Poate o să obișnuiesc pe cineva sau să afectez de aia, mai bine nu. Ce m-ați întrebat de portofolii, astea fiind portofoliile de care se discută. Buni specialiști, nu? La locul lor ar fi. Da, buni specialiști. Și nu prea dau seama cum. Doamna Monica Babuc, pe care am un respect deosebit pentru ea, și care crede cu desăvârșire că limba română, istoria trebuie să fie așa cum este și multe, multe alte chestii, cum o să împace doctrinar și ideologic cu președintele Dodon, care are o altă viziune, e interesant să vedem o astfel de metamorfoză sau adaptare. Da. Eu mi-aduc aminte, dumneiei a avut un discurs la Consiliul Politic Național sâmbătă, citind ultima carte, ultima lucrare a domnului Yuval Hariri, profesorul din Israel, profesor universitar, un tânăr cu cele trei cărți vestite în ultimul timp, Homo Deus, Homo Sapiens, invers, Homo Sapiens, Homo Deus și cele 21 de lucruri în secolul 21, noi trebuie să ne adaptăm. Lucrurile sunt așa cum sunt astăzi și noi trebuie să ne adaptăm. Așa a spus doamna Monica Babuc. Cum se va adapta dumneiei? O să vedem. Domnul președinte, n-a explodat țara asta când blocul acum, care e de pe dreapta total, s-a măritat cu Partidul Socialiștilor, care e de pe stânga total. Credeți că acum e tragedie? Da, dar eu înțeleg că încerc să caut explicație, deși n-am înțeles nici atunci foarte bine cum de așa s-a întâmplat, deoarece mai ales că cei din blocul acum au semnat, mai că nu cu sânge, că nu vor face coaliții nici cu Partidul Democrat, nici cu Partidul Socialiștilor. Dar până la urmă i-am înțeles că, ok, fac un mariaj temporar împotriva unui rău, cum îl numeau ei. Dar care e acest rău acum de care trebuie să scăpăm noi coalizându-ne cu Partidul Socialiștilor? Adică noi vorbesc la trecut. Da. Echipa Partidului Democrat cu echipa Socialiștilor. Domnul președinte, dar dumneavoastră la discuțiile astea săptămânale, când erați membru al PD-ului, mergeați? Nu. Dar ceilalți cinci oameni dumneavoastră? Eu înțeleg... Nu. Tot? Nu, niciunul. Eu înțeleg că președintele Pavel Filip, președintele de onoare Dumitru Deacov, Alexandru Jezdan ca secretar general și la unele discuții, dacă nu chiar la toate, mergea și domnul Eugen Nichiforciuc. Ei în patru mergeau în fiecare zi de luni sau merg în fiecare zi de luni la discuții cu colegii din fracțiunea Partidului Socialiștilor, unde eventual mai participă domnul președinte Dodon sau prim-ministru Chicu, doamna Greceanu. Dar nu știu Nichiforciuc, cum de numesc acum cu dumneavoastră? Ori el era considerat unul cei mai apropiați oameni lui Vladimir Plahotniuc. Dar noi nu suntem astăzi, cei care am plecat astăzi, suntem plecați din cauza, acest grup nu există din cauza că am fost sau nu am fost apropiați de domnul Plahotniuc. Dacă așa am pune, atunci probabil tot partidul ar fi trebuit să iasă cu noi.
Cel puțin domnul Filip ar trebui să iasă și domnul Jozdan, care a fost susținut foarte mult, și domnul Andronache, care lucrează cu domnul sau lucra cu domnul Plahotniuc probabil de când era june, și domnul Nichiforciuc, care împreună cu domnul Plahotniuc și domnul Constantin Botnar a lucrat zi de zi, oră din oră, zi și noapte împreună pe multe chestii. Adică dacă e să luăm asocierea cu domnul Plahotniuc, încă cel puțin vreo 20 de persoane mai trebuiau să iasă. Dar da, aceștia nu urmează să vină și ei? Sau cel puțin câțiva din ei? De exemplu, Nichiforciuc, Jozdan... Lăsăm deschise porțile și lăsăm spațiu imaginației, dar în acest grup nou care a fost format astăzi ca grup parlamentar sunt bineveniți oricine, dar totuși cu anumite excepții. Și domnul Nichiforciuc Eugen este una din excepții. Serios? Da. Domnul președinte, dar până la finalul acestei legislaturi, care până în 2023. Grupul parlamentar condus de Andrian Candu va fi compus din cel puțin câți deputați? Ținta este să fie vreo minim 12, 13, 14, 15, vedem. Ambițios sau nu? Dar nu ține neapărat de număr. Uh-huh. Nu, numărul contează foarte mult. Contează mai mult uneori calitatea și eficiența decât număr. Poți să ai 30 și să stai așa liniștit și să mori. Să conteze doi. Să vorbească doi permanent și să mai primească câte timp, nu vorbi prea mult, că faci concurență sau faci cuiva. Așa era până nu de mult la PD? Inclusiv, și așa se mai întâmpla. După șoane, dar eu ieri l-am ascultat pe domnul Diacov, el a făcut o declarație de presă pentru colegi, unde spunea că recent, chiar dumneavoastră, de vreo două ori v-ați întâlnit cu președintele Igor Dodon și am să citez: vineați foarte satisfăcut de la acele întrevedere. Despre ce vorbea domnul Diacov? Eu nu știu de unde domnul Diacov vedea satisfacția mea, fiindcă el chiar nu avea cum să știe cum mă simt eu sau care era starea mea de spirit, deoarece ultimul timp nu ne-am văzut noi atât de des. Da, ultima dată am vorbit cu domnul președinte Dodon la o săptămână după acea deplasare de la Strasburg. Noi ne-am intersectat la Strasburg când a fost dumnealui la adunarea parlamentară a Consiliului Europei cu acel discurs și acea vizită. Uh-huh. Am fost și eu atunci, dar în delegație parlamentară, noi am avut sesiunea adunării parlamentare, ne-am intersectat în acea deplasare. Dumnealui cumva m-a întrebat așa, mai ironic, cum merge revoluția în echipa Partidului Democrat, știind probabil că eu încerc cumva să schimb lucrurile în echipă. I-am spus, păi, merge bineșor, dar nu neapărat o consider revoluție. Dar, sigur, putem să discutăm și despre asta. Ca ulterior, din discuțiile și dezbaterile cu echipa, în echipa Partidului Democrat, eu cel care căutam să schimb lucrurile spre bine și nu înțelegeam care sunt argumentele și nu înțelegeam care este viziunea și care sunt planurile și de ce așa și cum așa, anume în construcție cu echipa Partidului Socialiștilor și ce facem până la prezidențiale. Am auzit deja unele zvonuri că noi nu o să avem candidat pentru prezidențiale, deoarece dacă o să avem candidat pentru prezidențiale, o să încurcăm anumite aranjamente și că există deja un aranjament și în privința funcției de prim-ministru după alegerile prezidențiale. Și tot răspunzând, căutând întrebări la mai multe răspunsuri, mi s-a sugerat de unii colegi, dar poate ar fi bine să discuți și cu domnul președinte Dodon, care poate și el să-ți expună viziunea lui, cu care noi unii suntem de acord. Și am zis, ok, dacă voi nu puteți să-mi spuneți și dumneavoastră să-mi spună, eu înțeleg că ca să înțeleg cum mai bine unde merge Partidul Democrat, trebuie să vorbesc cu președintele Dodon? Ok, am înțeles. Dacă voi nu puteți să dați răspunsuri, voi care sunteți astăzi la conducerea partidului, așa cum trebuie, voi să știți unde merge această corabie și trebuie să întreb pe președintele Dodon? Mă duc să-l întreb pe dumnealui atunci. Ne-am scris, ne-am înțeles să ne vedem, am discutat vreo 40 de minute. La președinție? La președinție, da. A doua sau a treia oară, în general, viața mea a fost acolo. Diferite perioade. Am stat 40 de minute, am discutat, am înțeles care este viziunea. Care este viziunea? Bine, viziunea dumnealui e cea pe care o vede dumnealui și prin prisma intereselor și inclusiv a echipei Partidului Socialiștilor și prin prisma intereselor legat de câștigul celui de al doilea mandat la prezidențiale. Foarte el bine. El a recunoscut că va candida, da? Nu, eu înțeleg că dacă spre asta merge, da, dumnealui, dai...
și din asta, dacă ați fi acum președintele Dodon și eu, dacă aș fi acum președintele Dodon, eu aș merge pentru al doilea mandat. Eu personal, v-a zis asta atunci? A zis că în cazul în care se decide, atunci ar vrea 1, 2, 3, 4, 5. Ne spuneți acestea 1, 2, 3, 4, 5? Nu, fiindcă atunci, nu că nu ar fi corect. De acord. Deoarece a fost o discuție între noi doi, eu vă spun în general că dumnealui are o viziune, dar atunci când o să aveți ocazia să discutați cu dumnealui, să-și expună această viziune și dacă dumnealui o să considere necesar să spună care este această viziune, eu am înțeles-o, eu accept că asta este o viziune bună pentru dumnealui și pentru echipa Partidului Socialiștilor. O mică precizare. Nu sunt însă sigur că este ceva bun pentru echipa Partidului Democrat. Vă rog o mică precizare. Dumneavoastră a spus că ați fost în viața dumneavoastră în sediu președinției de câte ori? De 4-5 ori. 3 ori. 3 ori. Asta putea fi doar în timpul mandatului Igor Dodon. Da. Acum o dată? Nu, greșesc. De 4 ori atunci. Că deci fost de 4 ori în mandatul lui Igor Dodon. Nu. Prima dată am fost în mandatul, probabil era domnul Lucinski atunci președinte. Wow! Da. Păi era student pe atunci, nu? Nu chiar student. Da, așa, mai tinerel și mai neliniștit. Lucram în Parlament ca consilier pentru politică, în Comisia pentru Politică Externă, consultant principal. Pardon, da. Nu da și bine, 22 sau 23 de ani probabil atunci și am trecut drumul la președinție fiindcă erau chestiuni legate de tratate, de mai multe chestii. Deci cu lucru. Da, acum... Dar după aia am fost odată cu domnul Filip la domnul președinte Dodon după o manifestație pe care am avut-o noi legată, unde eram noi trei, președintele Parlamentului, prim-ministru și președintele țării și dumnealui, după ce a fost inaugurată clădirea, era un eveniment, nu mai țin minte, 1 mai, 9 mai, ceva, sau 27 august, undeva unde am depus noi... A făcut cu un pahar șampanie, unde, da? Unde am depus noi florele undeva împreună, toți trei, ca demnitarii statului, domnul președinte a fost atât de amabil, spune că haideți să vă arăt clădirea, să vă arăt ceea ce s-a făcut ca și inaugurare și atunci a fost prima dată. A doua oară am fost la dumnealui prin luna octombrie anul trecut, luând în considerare unele subiecte, inclusiv proiecte de care eu inclusiv am fost responsabil, inclusiv am vrut spre Arena Chișinău în acea perioadă. Dar chestii politice, doar acum. Dar acum chestiuni legate de viziune și viitor politic. Domnul președinte, unii spun, și oameni frumoși și deștepți, că de fapt tot ceea ce se întâmplă acum în PD, cu plecarea asta a dumneavoastră, a început de la un eveniment care, la Chișinău, despre el s-a aflat datorită unei poze. Eu mă refer la poza dumneavoastră alături de domnul Sârbu și domnul... Nathaniel Rothschild. Așa. Ea a fost făcută în Israel. Da, a fost făcută în Ierusalim. Așa. Vizită privată, a spus dumneavoastră. Vizită privată la invitația dumnealui. Dumneavoastră cu domnul Sârbu sunteți prieteni de familie încât mergeți la astfel de evenimente pe una, hai și-o bea o bere cu acest Rothschild. Nu. Noi suntem apropiați cu domnul Sârbu, dar nu suntem prieteni de familie. Bem câteodată câte o bere, dar nu atât de des. Dar ne cunoaștem de foarte mult timp. Este adevărat. Și ne-am apropiat foarte mult în activitatea parlamentară, foarte mult. Dumnealui fiind un foarte bun specialist pe probleme juridice. Eu pe domnul Nathaniel Rothschild îl cunosc de mai mult timp. Și ne-am intersectat de mai multe ori în chestiuni legate de afaceri internaționale și prin inclusiv experiența anterioară pe care am avut-o, relațiile, contactele, companiile mari, atunci când lucram ca și consultant în domeniul afacerilor. Și am intrat în foarte multe discuții, multe dezbateri, ne-am apropiat cumva în comunicare și în relații și dumnealui era interesat de Republica Moldova. Bine, dumnealui, apropo, prima dată a fost în Republica Moldova, dacă nu greșesc, în 1995-96 încă. Nu-i interesat acum când el a luat aeroport. Când ultima dată noi am discutat și inclusiv când noi ne-am văzut, dumnealui atunci mi-a zis că el va renunța la aeroport. Asta din Ierusalim când v-ați întâlnit. Mi-a explicat de ce renunță la aeroport. Deși în vară, de exemplu, noi am discutat și i-am sugerat unele chestiuni legate cum e mai bine să se poziționeze
cumva, nu, l-am sfătuit să nu intre în poziționări politice, că n-are rost, dar dumneavoastră știe foarte bine, el are afaceri în foarte multe state de genul Republica Moldova din regiune, știi ce înseamnă politic și că politica e politică, afacerea e afacerea. Deci am avut mai multe discuții pe tot ceea ce înseamnă politicul din Republica Moldova, economia din Republica Moldova, securitatea din Republica Moldova și din regiune, fiindcă am și cunoștințele și relațiile necesare ca să înțeleg lucrurile ce se întâmplă în regiunea noastră. Și atunci dumnealui mi-a spus că el va renunța. Eu am regretat că renunță, fiindcă știam ce planuri are de dezvoltare pentru aeroportul Chișinău și mai ales cu numele și cu relațiile și cu banii pe care îi are în spate, ar fi făcut un lucru foarte fain. Așa. Și am înțeles atunci, dumnealui într-adevăr a vrut să discute cu mine, a spus vină și cu ceva colegi dacă vrei să mai discutăm în general ce se mai întâmplă în Moldova, ce se mai întâmplă în regiune. Și atunci eu am vorbit cu colegi și am spus cine vrea, haideți cu mine, hai uite Sergiu, hai să mergem până în Ierusalim, mai ales că eram cumva să apropiau deja și sărbătorile de iarnă, am spus mergem să vedem și anumite locuri frumoase. Dar cine a făcut poza asta? Cine a apăsat aparat? Era un ghid cu noi, un ghid care vroiam să mergem să vedem niște locuri. Dar cum a ajuns poza asta în Chișinău? Păi ghidul ăla ne-a făcut... Așa. Și cine a transmis o presă din Moldova? Nu știu. Rămâne de... Până că... Sau vine de la voi? Așa. Sau ghidul e moldovean? Nu, ghidul nu era moldovean, deși vorbea bine rusa. Nu, rămâne o anumită enigmă, dar acum mai puțin contează. Cu Ilan Șor, acolo v-ați văzut? Nu. Cu Ilan Șor, în general, după iunie, încă aceasta, discutat vreodată? Eu am discutat cu dumnealui odată prin luna iulie. Da, unde a avut loc discuția asta? Telefonic. Și despre ce a discutat? Vă spun sincer, nici nu mă mai aduc aminte. Probabil era o chestiune legată de parlament. Dumnealui, luând în considerare că eu am experiență parlamentară, și atunci în perioada aia, iunie, iulie, vă aduceți aminte cu ce era prin parlament, cu fracțiunea parlamentară, pe chestiunile astea, m-a întrebat vreo două, trei chestiuni care sunt utile pentru a cunoaște procedurile parlamentare și m-a rugat atunci să am o discuție și cu doamna Tauber, să o ajut să înțeleagă subiectul X3, 2, 3 cu delegațiile, cu procedurile parlamentare și atât. Dar domnul Rothschild, îl cunoaște pe domnul Ilan Șor? Asta nu știu, trebuie să îl întreb pe dumnealui. Bănuiesc că se cunoaște. Așa, și nu v-a propus, hai să ne vedem și cu Ilan Șor, că e pe aici, prin zonă? Nu. Nici nu știu, dar Ilan Șor nici nu știu unde e și ce face. Bun, haideți să luăm câteva clipe de publicitate, după care o să revenim. Publicitate, doamnelor și domnilor. Noi am revenit, doamnelor și domnilor. Domn președinte, eu înainte de publicitate mai aveam o întrebare despre acest domn Rothschild, dar uitasem. Eu am solicitat pe doamna Monica Babuc, ea fiind întrebată de colegi cum comentează plecarea dumneavoastră, a zis că este o chestiune previzibilă, pentru că, zice ea, s-a gândit la treaba asta când a văzut poza domnului Candu și a domnului Sârbu cu acest domn Rothschild. Înțelegeți de unde vine mâna Moscovei din Ierusalim? Eu cunosc foarte mulți oameni, bine, poate nu de talia domnului Rothschild, dar în experiența mea de ultimii, haideți să zicem, 15 ani, am cunoscut foarte mulți oameni importanți în această lume, care chiar pot să zici unele dinastii, de la case regale până la oameni de afaceri de dinastii de 400-500 de ani. Și poze am foarte multe, inclusiv cu ei. Dacă să le expun astăzi toate pozele astea și să spui că toți stau în spatele acestei plecări mele de... Bine, poate undeva are dreptate dumneai, deoarece în spatele plecării mele stau și unele nemulțumiri și unele ambiții pentru perfecțiune și pentru lucrurile bune care trebuie făcute și pentru determinarea cu care eu vreau să fac lucrurile. Dar asta se datorează și oamenilor la care am învățat câte ceva și i-am cunoscut și am învățat ca experiență și cunoștință. Inclusiv la oameni ca cum sunt Rothschild sau alți oameni de afaceri sau alți oameni importanți politici sau case regale din Europa și din lume.
Și asta probabil dacă Dumnezeu așa o pune abstract și figurat. Că de altfel eu aș vrea ca Dumnezeu să cunoască oameni de genul ăsta, fiindcă numai te îmbogățești și din punct de vedere a cunoștințelor, a relațiilor. Dar Dumnezeu este o persoană care îi place să cunoască și să găsească, să se eleveze în tot ceea ce înseamnă și literatură, și cunoștință, și știință. Este o doamnă foarte bine pregătită, experimentată cu cunoștință și eu cred că o cunoștință nouă la nivel de relație nu i-ar strica. Dar pentru ea nu este închisă ușa grupului Pro-Moldova, da? Nu, ea chiar e foarte binevenită. Uh-huh. Da. Fică ei știu valoarea adevărată pe care ea încearcă cumva acum să o deghizeze adaptându-se, cum a spus dumneai, citându-l pe acel autor, acea carte minunată de altfel. Dar eu am decis să nu mă mai adaptez, să nu mă mai fiu așa ba așa, ca un, știți, clar. Să fiu principal și să fiu direct. Da, membrii Partidului Democrat, actualului Partid Democrat, când zic sponsorii externi ai lui Candu, pe cine au în vedere? Ilan Șor, Vladimir Plahotniuc, Rothschild. Treaba lor nu mă interesează. Eu cu regret nu am sponsori așa cum aș fi vrut eu să am. Înțeleg că un proiect politic înseamnă și costuri. Bani. De unde o să aveți bani, domnul președinte? O să mă adresez în primul rând... Cetățenilor. Bine. Da, de ce nu? Și am văzut că au fost încercări și din partea PAS și Maia Sandu, făceau tot felul de campanii de colectare a banilor. Am să mă adresez și oamenilor de afaceri pe care îi cunosc din țară. Am să mă adresez și organizațiilor internaționale sau, bine, nu pentru chestii politice la nivel de bani, dar, de exemplu, aceleași institute internaționale sau organizații pan-europene politice, gen NDI, IRI sau fundațiile germane, Robert Schuman, Friedrich... adică o să vedem și inclusiv de România, o să încercăm să aducem suport internațional la nivel de traininguri, școlarizări, învățări și una și alta. Adică toate astea sunt nevoie pentru o echipă, mai ales care începe un nou proiect și stă la unele noi începuturi. Apropo de proiecte noi, asta știți foarte bine, dar dacă nu, eu vă amintesc. În Moldova sunt doar două cazuri în istoria Republicii Moldova când cineva începea de la zero un proiect, plecând din alt partid, de la partidul mamă, și-au reușit. Acești doi sunt Igor Dodon și Marian Lupu. Și Filat? Filat a plecat din Partidul Democrat? Nu știu, Filat... Nu bine, PLDM-a a crescut... Vladimir Filat, toată lumea o știe ca PLDM, nu ca PD. Dar el a fost în PD. Înseamnă că, ok, trei oameni, da? Atât sper că lista nu mai prelungim. Parcă așa. Dacă mai căutăm bine prin istorie, s-ar putea să mai găsim, dar aveți dreptate? Haideți să zicem, este, sunt trei clasice cazuri mai recente pe care le vin în minte. Da? Reușite. Toți au ieșuat în rest. Nu să credeți că veți fi al patrulea caz? Da. Așa cred. Și sunt sigur. Voi acolo veți merge pe zona unde este Diacov și Filip. Acolo e 10-15%. De ce? 17%. Aia e stânga, centru-stânga. Noi vom merge pe centru-centru-dreapta și spre dreapta. De la Igor Nicolaevici mai nu luați. Dar eu nu m-am pornit spre Igor Nicolaevici. Despre ce? Eu am spus centru-dreapta. Așa. De la Maia Sandu și Andrei Năstase vreți să luați? Eu cred că ei sunt mult pe dreapta, deși eu spun că sunt un fel de centru-dreapta, dar ei sunt mult pe dreapta. Eu cred că este bazin electoral și pentru noi. Dar până la urmă vreți să înghițiți PD-ul. Să știți că nu m-am gândit la asta, dar mi-a zis o idee bună. Și gratuit. Și gratuit. Domn președinte, partidul se va numi Pro-Moldova? E prematur, dar să vă dau un răspuns de genul ăsta, dar tendința este da, să se numească Pro-Moldova. Este exclus că el se va chema Partidul Social Democrat? Deci nu-l veți compara de la Victor Șeren, așa nu, cum... Nu, eu în primul rând am auzit ieri pentru prima dată o astfel de speculație, pare mi se chiar de la domnul Deacu venind. Păi a avut loc o astfel de discuții în timpul Vladimir Plahotniuc? Eu niciodată n-am vorbit cu domnul Deacu, zicea că a fost și mi-a prezentat acea masă. Prima dată aud așa ceva. Prima dată aud. Eu pe domnul Șeren l-am văzut prima dată în Parlament acum vreo 2-3 ani de zile când am organizat eu un eveniment. Când erau consultările pe sistemul mixt.
și am adunat partidele, dacă vă aduceți aminte atunci în Parlament, să discutăm subiectele legate de sistemul mixt și atunci l-am cunoscut pentru prima dată, îl văzusem și ultima dată probabil l-am văzut pe domnul Schellen în general. Uh-huh. Dumnealui a venit la începutul acelor consultări, după aia veneau colegii dumnealui. Și gata, PSD, discuții, negocieri, cumpărări, prima dată aud în viața mea așa ceva. Și acum nu urmează. Nu. Partidul Promodova, PPM, bine șor să. Da? Vă place? Intrați? Vă dau? Domnul carnetul? Domnul președinte, eu dacă vin doar în calitate de lider. Ok. Da, asta un pic mai încolo. Vreți până să mă prind o parte pentru leadership? Poftiți? Pregătiți-vă! Mai știți, partidul bun și echipa bună e aceea care știe să-și selecteze liderii și liderii știu că există doar o perioadă limitată de leadership adevărat. După aia trebuie să pleci. Și Partidul Democrat, apropo, probabil este unicul sau unul din puținele partide care pe perioada existenței a avut 4 lideri. Și asta e și bine, fiindcă... Îți de acord, eu știu, dar, de exemplu, mie nu prea mi-a plăcut cum a vorbit astăzi despre domnul Filip, că plecarea cuiva reprezintă un eșec pentru acel lider de partid care a admis asta. Domnul președinte, da. Omul ăsta a ținut partidul viu din iunie încoace. Și socialiștii împreună cu blocul acum n-au reușit să-l pape. Toată echipa Partidului Democrat. Și parcă scuipa asta, nu știu cum, nu, nu fântână din care ați băutat. Nu, haideți, eu am să fiu... Eu nu iau apărare, Doamne ferește, eu am să iau chiar apărare și am să vă spun. Da, dumnealui și are meritele sale, evident, și ca prim-ministru anterior și ca ministru atunci când am lucrat împreună și în guvern, așa. Ca ministru tehnologiilor informaționale și ulterior ca prim-ministru, care am lucrat foarte bine împreună, eu ca speaker, dumnealui ca prim-ministru, am făcut un tandem foarte bun. Și în calitate de președinte, la fel, foarte bine, l-am susținut la congres și i-am spus-o și înainte de congres și i-am spus-o și după congres că vă susțin. Și nu am de gând să vă creez concurență. În mine nu vedeți concurență în sens de leadership la nivel de președinte. Nu mă bat pentru funcția de președinte. De aceea, prin tot ce a trecut partidul, se datorează nu doar unui singur om, se datorează întregii echipe. Se datorează întregii echipe a Partidului Democrat. Și la nivel local, și la nivel central. Și de aceea, de a spune că tot se datorează unui singur om, nu este nici corect față de ceilalți. Eu și acum îl apreciez pe dumnealui și undeva regret de anumite chestiuni. Nu regret, poate că regret mult, probabil că n-am făcut mai multe încercări și n-am fost mai insistent și n-am fost mai determinat în anumite comunicări și în anumite convingeri, dar eu cred că deja se ajungea la o confruntare prea dură și pentru dumnealui e mai bine și pentru mine și pentru noi și pentru echipele noastre e mai bine așa cum s-a încheiat. Dumnealui probabil acum doarme mai liniștit, este mai relaxat, poate se ocupe de alte chestiuni decât să se confrunte cu ideile și cu viziunea lui Candu. Domnul președinte, câte organizații teritoriale are Partidul Democrat al domnului Filip? La ora actuală, câte organizații sunt? Păi sunt 32 de organizații în țară, în fiecare raion, și plus la asta mai este organizația municipiului Chișinău, care încă nu are lider, dar urmează să fie selectat, sper foarte mult. Câte dintre ele vor adera la Promodova? Acum nu vă pot spune și nici nu aș vrea să vă spun, că de altfel deconspir planurile mele viitoare. 3 primari și 2 consilieri din Tondușeni au plecat de la PDM și au... Da? Unici. Și vor mai fi, credeți-mă. Mulțușori sau 15-20? Ce? 15-20? Organizații? Oameni? La ce preferi? Primari. Dumneavoastră vorbiți de organizații. Vorbiți de organizații. Nu vorbesc despre primari. Deci dumneavoastră credeți că cel puțin jumătate dintre organizațiile PD-ului vor fi ale dumneavoastră? Să trăim și vom vedea. Nu vreau acum să fac nicio speculație de genul ăsta și nu îmi pun eu ca scop să iau ceva de la Partidul Democrat. Spuneați despre 3 grupuri în cadrul PD-ului. Da. Grupul Candu, grupul Filip și grupul... Nichifor Ciuc. Va apărea încă o fracțiune parlamentară în Parlament? La ora actuală, mai degrabă nu, deoarece există în ultimul moment, în ultimele 2 săptămâni, o conlucrare nesinceră, dar o conlucrare de context între grupul Filip și grupul Nichifor Ciuc. Mai mult una de...
un fel de conlucrare situativă, i-aș spune. Dar cum ține Vladimir Plahotniuc pe toți în... Păi uite, așa îi ținea. Știa cum să discute, știa cum să țină oamenii buni alături, în așa fel încât toți lucreze pentru echipă. Dar acolo erau grupuri? Maxim eficient. În timpul lui Plahotniuc. Sigur că erau anumite grupuri sau existau anumite viziuni, dar dumnealui reușea foarte bine și asta era de fapt și frumusețea unei calități deosebite pe care o avea dumnealui, că întotdeauna își făcea echipă bună din oameni buni profesioniști alături. Mi-ați considerat că de Vladimir Plahotniuc toți se temeau sau de pe Vladimir Plahotniuc îl respectau? În primul rând era respectul. Și în al doilea rând se temeau. Teamă e o chestie relativă. Unii probabil se temeau de a nu pierde o anumită perspectivă pe viitor. Uh-huh. Alții, mie, de exemplu, mi-era frică de când l-am cunoscut. Din 2005 sau 2006 când l-am cunoscut. Cumva relația noastră s-a bazat pe chestii legate și de încredere și de profesionalism și mie întotdeauna mi-era frică, nu? Dacă vorbim de temere, de dezamăgire sau de pierderea încrederii. Mm-hmm. Eu am avut un caz la un moment dat, dacă nu greșesc, prin 2008 sau 2009, când am ajuns la o anumită confruntare în care mie mi-a fost frică de dezamăgire. A fost o chestie. V-ați confruntat cu Vladimir Plahotniuc? O, de multe ori ne-am confruntat. Oh, și ați rămas în viață. Adică în sensul frumos al cuvântului politic. Politic. De multe ori ne-a confruntat și chiar confruntări destul de dure prin argumente, uh-huh, pe unele subiecte, inclusiv legate de politică și de economia Republicii Moldova. Datorită faptului că eu nu am cască, că nu-mi place să o țin aici, eu nu-l aud pe regizor, dar eu sunt sigur că el e foarte enervat pentru că vrea să-mi urle că emisiunea se încheie, dar noi o să facem abstracție de el și o să continuăm, dar vă rog să-l mai succint. Partidul Democrat s-a curățat așa cum voia de întotdeauna Maia Sandu? Întrebați-vă frumos pe Maia Sandu. Ce are ea în vedere și ce crede ea dacă s-o curăța sau nu. Eu întotdeauna am considerat că a se curăța înseamnă probabil altceva decât să plece oameni sau să vină oameni. Este vorba de multe alte procese și, în general, mi se pare stupidă chestia asta, în general, de a se curăța. De a se curăța de ce? Partidul Democrat a avut o creștere. Partidul Democrat are sau a avut o parte, deja nu mai are, dar a avut o echipă profesionistă, foarte eficientă, dar a făcut greșeli. Da, totul. A făcut greșeli. PD-ul dar ce acum... înseamnă a se curăța? O pleca Candu de acolo, s-a curățat? Acum, cu plecarea dumneavoastră, Maia Sandu are undă verde pentru a discuta crearea unei noi alianțe cu PD-ul? Dacă dumneiei consideră că singurul impediment era Candu pentru a face coaliție cu Partidul Democrat, probabil plecarea lui Candu înseamnă că poftim. Vă pare rău că ați votat pentru demiterea guvernului Maia Sandu? Trecând, haideți să spun așa, din punct de vedere a eficienței, profesionalismului și a rezultatelor care nu erau, și a eșecurile care erau, nu-mi pare rău că am votat acea demisie. Îmi pare rău că am votat guvernul Chicu în această componență, deoarece acum, după 3 luni de activitate, vedem eșecuri pe unele dimensiuni, pe care o să le discutăm probabil săptămâna viitoare, atunci când prim-ministru Chicu va veni cu raportul de 100 de zile. Dacă s-ar fi ocazia, ați votat pentru demiterea guvernului Chicu? În funcție de argumente. Dacă argumentele sunt cu adevărate și sunt, cum spunem noi, concludente și chiar puternice, atunci da. Viitorul vicepreședinte al Parlamentului, doamna Glava, cum spuneați dumneavoastră, dacă va fi așa, zicea el o emisiune de la NTV, în octombrie, primul care a propus demiterea guvernului Maia Sandu a fost anume Andrian Candu și el a elaborat textul proiectului de moțiune de cenzură. Asta e adevărat, așa? Da, sigur, dar eu am și ieșit și am dat citire acele moțiuni de cenzură. Am și prezentat-o publicului. Dar în nou context politic. Asta v-ar aranja dacă doamna Olesia Stamate ar câștiga la Hâncești? Mă puneți într-o situație destul de dificilă. În primul rând, totuși, unii colegi din echipa Partidului Democrat încă sunt apropiați și mie îmi pasă de rezultatele sau de o să poate chiar a fi afectat de unele eșecuri a Partidului Democrat. Nu poți să iei să ștergi așa istoria de 10 ani de zile.
Bine, sunt buni candidați acolo și domnul Cobzac e bun candidat și domnul Miriuță, care este fostul nostru coleg de echipă din Partidul Democrat, și doamna Stamate este, cred, un bun candidat pentru a fi deputat. Bine, a avut ea unele eșecuri, aș spune, prin acea abordare a subiectului legate de Procuratura Generală, de acea selectare a candidaților. Dar până la urmă cred că ea e un specialist bun și în Parlament ea ar aduce valoare. Ca și domnul Cobzac, ca și domnul Miriuță. Da, ați dat un răspuns pur... Ne-ați rămas întrebat de ea, de doamna Stamate. Eu cred că dumneavoastră ar fi... Dar să vrea să învingă cine? Să câștige cel mai bun. Eu în locul meu aș spune că domnul Miriuță, pentru că totuși aveți două zile bine când ați plecat. Și de da, dar văd statisticile, văd... Sondajele văd. Și cu toată dorința mea de că domnul Miriuță să câștige, dar am unele rezerve că va reuși. Bun, Andrei Năstase insist foarte tare pe identificarea unui candidat comun la prezidențiale din partea dreptei, centrul dreapta, da? Agreați ideea domnului Năstase? Tot ține de matematică până la urmă și de perioada de timp care a mai rămas până la prezidențiale. Dacă se admitem prezidențiale sunt la început de noiembrie, sfârșit de octombrie, început de noiembrie, așa cum normal ar trebui să fie potrivit legii, 6 luni de zile, cât au mai rămas, aproximativ, mai mult de 6 luni de zile, poate fi o perioadă destul de mică ca să crești pe cineva ca notorietate, chiar dacă acea persoană va fi susținută de mai multe forțe politice. Partidul Pro-Moldova va avea candidat? E prematur. Poate o să ținem pe Maia Sandu și gata, ca să nu mai căutăm candidat nou. E prematur să luăm astfel de decizie, dar consider că candidații cu șanse pentru turul 2 e Maia Sandu și Igor Dodon. Deci poate pe Dodon? La ora actuală. Dacă nu pe Maia Sandu, pe Igor Dodon? Dar eu n-am spus că nu aș susține pe Maia Sandu. Dumneavoastră m-ați întrebat altceva. Noi, dar numai actuală... nu pe Igor Dodon. Noi, la ora actuală, nu am discutat subiectul respectiv. E prematur să discutăm în grupul nostru nou parlamentar despre candidatul nostru sau despre susținerea unui alt candidat. Eu vă spun lucrurile din punct de vedere a unei experiențe politice și a situației actuale în tot ceea ce înseamnă sondajele de opinie. Și luând în considerare perioada relativ scurtă care a mai rămas până la prezidențiale. Adică, orice am spune, trebuie să recunoaștem deschis că... lupta se va da între Maia Sandu și Gavrilă. Astăzi, la ora actuală, asta se vede și eu nu mi-închipui cum ar apărea o altă persoană neafiliată politic, susținută de mai multe forțe politice, fără notorietate, fără muncă asiduă a acelor forțe politice. Perioada este mică. Dintre cele afiliate politic, de exemplu, Andrei Năstase, dacă ar candida. Da. Nu, la ora actuală noi vedem sondajele că Maia Sandu stă mai bine ca Năstase. Atunci, matematica spune altceva. Nu ne place, dar 2 plus 2 e 4. Da, e. Eu, dacă vă amintiți, v-am invitat la emisiune, v-am scris în duminică, imediat cum am văzut știrile de la PD, că a fost aleasă noua conducere a formației. Sâmbătă, Consiliu. Sâmbătă, da. Cer scuze. Noastră asta v-a supărat, poate, că nu ați fost ales vicepreședinte? Da, eu am refuzat în ziua de... Dar v-a propus cineva să fiți vicepreședinte? Da, vineri dimineața, în cadrul fracțiunii parlamentare, au avut loc așa numita preselecție și selecție și alegerea acelor candidați care ulterior urmau sâmbătă să fie numiți de Consiliul Politic. Și mie mi s-a propus să fiu vicepreședinte pe domeniul economic sau politică externă. Și eu am refuzat în general să particip la acea selecție și... Deci știați de pasul care urmează să-l faceți săptămâna asta. Dar nu e legat una de alta. Nu e legat numirea vicepreședinților cu pasul care l-am făcut noi ieri. Cuiva din cei 6 li s-a mai oferit? Li s-a mai propus funcția de vicepreședinte? Domnul Sârbu, de exemplu? Nu, se discuta într-o perioadă mai depărtată, dacă nu greșesc, prin noiembrie. Am auzit numele domnului Padnevici în calitate de vicepreședinte și da, s-a discutat
în unele contexte și vicepreședinte să fie Sergiu Sârbu, deoarece e unul dintre cei mai buni specialiști în domeniul juridic și dacă vorbim despre împărțirea pe responsabilități, pe domenii de responsabilitate, domnul Sergiu Sârbu, bine mersi, ca de fapt și domnul Vremea, sunt cei doi buni care ar putea să fie vicepreședinte. Nu credeți că trebuie sau nu credeți că e normal să vă depuneți mandatul de deputat? Ori dumneavoastră ați ajuns acolo pe listele PD-ului. Nu, pe circumscripții. Am muncit pentru echipa Partidului Democrat. Dacă vă aduceți aminte, o lună de zile în ravana Partidului Democrat. Și cred că eu mi-am meritat locul în Parlament și prin contribuția mea și a echipei, inclusiv o parte din echipă care este astăzi cu mine din cei șase. Ce-i cu dosarul domnului Sârbu? El chiar a încercat să corupă deputați pe doamna Ireneta Botnarencu? Eu mă refer la depozițiile care au fost depuse de către Vladimir Voronin la procuratură. Eu nu cunosc acest dosar și ar fi acum o speculație dacă aș face o afirmație sau informație. De ce să împotmolise declarația aia a PD-ului și a CUM-ului cu privire la irreversibilitatea cursului european a Republicii Moldova, care ar fi urmat să fie adoptată? Eu înțeleg că a fost blocată de conducerea Partidului Democrat. Pourquoi? Asta e tot un mare semn de întrebare pentru mine, despre sinceritatea unora din conducerea Partidului Democrat. Poate de frică că o să-i sperie pe viitorii colegi de coaliție? Sau o să-i supere? Mă refer la Partidul Socialiștilor. Să vă răspund. Cel puțin a fost o chestiune foarte urâtă din câte am înțeles. Luni dimineața, la ora 10, trebuia să aibă loc o ședință în care să fie conducerea blocului acum și conducerea Partidului Democrat. La acea ședință n-au venit colegii din Partidul Democrat, au trimis un consilier. Și dacă conducerea blocului acum era reprezentată de către cine? De conducere, de... Cum îi cheamă? De Mihai Păpușoi, de adică domnul Grosu. Adică cei care sunt în Parlament. Cei care sunt în Parlament. Și ei se așteptau, invitația, dacă nu greșesc, era pentru domnul Filip Deacov, Monica Babuc, Jezdan, colegii din... Și nu s-a prezentat nimeni. Au trimis un consilier. Ba mai mult ca atât, au trimis un mesaj că ne vedem după masă. Ca colegii din acum, ca virgulă colegii din acum, să vadă după masă știrile că, de fapt, colegii din PD sunt conducerea PD, ei la o ședință secretă cu socialiști. Am înțeles. Dar este adevărat, până la urmă, ceea ce vedem noi acum, citându-l pe deputatul Ciubuc, deputatul Diacov, deputatul Filip, porecla domnului Plahotniuc, în prima vreme este diaspora, da? Întrebați-i pe ei. Așa Dacă dumnealor, cei care au beneficiat foarte mult de suportul și de îngrijă a domnului Plahotniuc își permit să folosească tot felul de porecle, le aparține. Domnul președinte, de ce domnul Botnar, fost șef răsies, a luat totul asupra sa în cazul profesorilor turci? Nu cunosc, n-am vorbit cu dumnealor pe acest subiect. Pentru că cei care pricep câte ceva spun că el chiar a luat toată bătaia asupra sa. Deși meritau alții să o ia în cap pentru asta, conform legislației naționale. Mai bine să fie întrebat dumnealui. Dar sunteți de acord că el a luat vina? Așa pare, din ceea ce citim noi, așa se pare, că eu mi-aduc aminte la acele audieri organizate în Parlament, atunci participau pe lângă SIS, dacă nu greșesc, a fost și reprezentanții Ministerului de Interne, biroul acela de migrație și azil, adică au fost mai multe instituții care erau vizate. De ce domnul Vasile Botnar, trebuie să-l întrebăm pe dumnealui sau să vedem dosarul sau să înțelegem cum s-a desfășurat ancheta? Chiar de ce mi este greu de spus. Partidul Șor anunță că va organiza proteste masive împotriva guvernării. Pro-Moldova se alătură? Nu, e prematur. Noi nu avem încă forța protestelor și pe moment... Deși sunt multe nemulțumiri în societate, dar și probabil sunt și motive pentru proteste, dar noi suntem abia la început de cale de formare a grupului parlamentar astăzi, a bazei pentru viitoarea formațiunii politice. Mai avem încă Apropo de grup parlamentar, iată, platforma DA a anunțat astăzi că în caz dacă democrații și socialiștii vor continua să le pună piedici pentru promovarea unor proiecte, ar putea bloca tribuna Parlamentului. Ce ziceți despre asta? Mai ales că a fost șef de Parlament.
Blocarea tribunii Parlamentului e în multe țări o manifestare și o exprimare de nemulțumire în cazul în care mai ales se încalcă regulamentul Parlamentului. Dar în cazul în care nu se încalcă regulamentul Parlamentului, este o acțiune prea în extremă. Tot așa. V-am spus-o ca președint, că a fost președint Parlament. De ce din anul 2014 încoace autoritățile noastre nu pot găsi 50 de milioane de lei pentru deschiderea unui centru de transplantă de celule stem pentru astfel a salva mai multe vieți unei niște mâncă. La noi recent a fost doamna Catrinici, șefa de oncologie, și ne-a povestit că atât din 2014 tot se încearcă și e vorba de vreo 50 de milioane de lei, adică 2 milioane jumătate de euro. Adică eu nu cred că țara ar intra în default dacă ar găsi așa bani. Când erați dumneavoastră la conducere, de exemplu? Eu prima dată am avut de o astfel de problemă, sincer. Eu consider că, în general, centri private nu sunt? Nu, asta e prea delicat, așa ceva să faci la nivel de stat. Nu știu, chiar am să mă interesez. Da, e un subiect în general sensibil și e o chestiune care întotdeauna doare când auzi de oameni care suferă și nu doar de cancer. Dar în caz de față, într-adevăr, 50 de milioane nu e o sumă extrem de mare ca să poți să investești pentru salvarea vieților omenești. Am să verific suplimentar și o să revin, poate eventual cu ceva inițiativă legislativă de modificare a bugetului. Chiar vă mulțumesc. O să vorbesc și cu dumneiei, o să vorbim cu dumneiei și poate chiar facem anumite inițiative și organizăm și audieri în Parlament pentru ca Parlamentul să-și asume o anumită acțiune pe acest domeniu. Chiar vă mulțumesc. Domnul președinte, eu vă mulțumesc tare frumos pentru și vă mulțumesc. Că emisiune. Mult succes în activitatea noua noastră politică. Vă mulțumesc mult. Ne mai vedem neapărat aici, iar până atunci să aveți o seară cât mai calmă. Vă mulțumesc foarte mult. Doamnelor și domnilor, atât a fost etiera ediția de azi a emisiunii Puterea a patra. Să trăiți frumos și bine și să vă văd mândri.